Primele efecte ale programului de guvernare promis de PSD la scrutinul parlamentar din toamna trecută se vor simți în buzunarele românilor începând cu 1 februarie. Ultima lună de iarnă va aduce în buzunarele românilor mai mulți bani. Pe de o parte vor crește pensiile și salariile, pe de altă parte vor scădea facturile. Este și cazul facturii la electricitate, care se va reduce cu echivalentul taxei Radio TV, taxă care a fost anulată. Până acum, românii de rând plăteau lunar pentru serviciu public de radio 2,50 lei, iar pentru cel de televiziune 4 lei, în timp ce firmele scoteau din conturile societății câte 30 de lei lunar pentru acest serviciu. Deși sumele pe care nu le vor mai plăti nu sunt mari, ele par a conta pentru buzunarul majorității oltenilor. Asta nu știu, dar eu știu că e ceva bine din cauza că eu plăteam și cablul, plăteam și aia, toate alea și așa, de ce să-l plătesc de două dacă îl plăteam o dată. Da. Ce faceți cu banii rămași? Ceva cu banii? Sunt mult rău așa. Să găsesc. E un lucru foarte bun, pentru că avem permanent nevoie de bani în plus și așteptăm să vedem cum vine factura. Orice bănuț rămas e binevenit. Serviciul public de radio și televiziune va fi susținut începând de luna viitoare, exclusiv de la bugetul de stat. În proiectul de buget anunțat de premierul Sorin Grindeanu, suma alocată în acest an va fi de peste 6 ori mai mare decât anul trecut.